Salutare! Eu sunt Walid și astăzi am pe Anca, cu care o să discut ce înseamnă să facem bani din punctul ei de vedere. Așa că hai să spargem gheața și să începem direct și la subiect. Anca, ce faci? Cum ești? Walid, eu sunt bine, mă bucur că sunt aici alături de tine și că putem vorbi deschis despre bani. Mă bucur să aud asta, direct și la subiect, cum am zis. Hai să începem cu puțin context despre tine. Cine ești, ce faci și de ce ai ajuns aici? Bună, sunt Anca, sunt programator și sunt pasionată de investiții și de libertate financiară și îmi place să mă documentez tot ce ține de partea asta. Ok, și dacă tot zici despre libertate financiară, hai să începem cu o discuție despre scopul tău. Ca o libertate este un concept care e foarte subiectiv. Fiecare om are libertatea lui. Pentru tine, ce înseamnă o libertate financiară și cum o vezi în călătoria ta? Într-adevăr, este o noțiune care se schimbă de la un om la altul. Pentru mine, libertatea financiară înseamnă că pot să decid ce fac cu timpul meu. Nu înseamnă că nu voi mai lucra sau că voi sta degeaba, doar înseamnă că pot să decid ce să fac cu timpul meu. Pot să călătoresc mai mult, pot să mă implic în cauze umanitare, pot să lucrez la ceea ce îmi place și la companii care se aliniază cu valorile mele. Ok, niște noțiuni destul de deep. Hai să luăm așa mai lejer atunci. Nu mă așteptam să mă duci direct la subiectul ăsta, la un subiect așa de adânc din prima. Canalul ăsta se cheamă Facem Bani. Și pentru asta suntem aici cu toții, să facem bani. Acum, pentru tine ai o noțiune care se cheamă libertate financiară. Cum? Care este? Adică cum vezi treaba asta? Ai un salariu care primești fiecare lună pentru că lucrezi în IT. Ce faci cu banii aia? Cum le gestionezi astfel încât să ajungi către drumul tău de a fi liber financiar? În primul rând, cum intră salariul, deja am un plan bine stabilit cum vreau să distribui banii. Nu mă las purtată de emoții cu cheltuiala banilor și nu îi las să stea în cont astfel încât să fiu tentată să cheltui mai mult decât mi-am plănuit. Și ce faci cu ele? Adică că avea locul lor în cont, nu? Sau ce faci mai exact? În contul bancar, într-adevăr, ai un cont în care îți intră banii, dar pe lângă acesta poți să ai conturi de economii, depozite la termen, în care să împarți banii cum intră în salariu. Astfel poți să ai un cont de urgență, un cont de călătorii, un cont cu bani care se cheltui fără nicio grijă, fără să ai emoții negative că ai cheltuit acei bani. Ok, ca să nu ne grăbim mai încolo de asta, ai zis niște noțiuni foarte importante care vreau să fie clare în față de toți. Ai zis despre depozit la termen și ai zis despre un cont de urgență. Care este rolul lor în călătoria ta financiară? Adică de ce ai nevoie de un cont de urgență ca să fii liber financiar? Care e treaba? Care e legătura? Pentru a deveni liber financiar, într-adevăr, trebuie să ai anumite venituri care să-ți vină, dar în cazul în care nu ai acele venituri, trebuie să ai ceva pe care să te bazezi. Dacă astăzi tu nu mai lucrezi, trebuie să poți să te întreții. Sunt recomandări 3, 6, 12 luni, trebuie să poți te întreții. Astfel creezi acel cont în care ai banii ca să reziste aceleași luni. Ok, ca să facem puțin așa rezumat la ce am vorbit până acum, că am pus foarte multe noțiuni așa dintr-o dată, m-a luat prin surprindere la toate detaliile astea. Deci, e vorba despre călătorie financiară, în care ai nevoie de niște skill-uri de gestionare, să gestionezi banii. Cum a zis Anca, vine salariul și din prima trebuie să le împarți în direcții diferite. Ea a zis că le pune în conturi diferite, în cont de rezervă, în cont de călătorie, în cont de orice alt scop, astfel încât să fie totul sub controlul ei. Ok, astea sunt primii pași către libertatea ta financiară, dar mai încolo ce faci? Că asta cam toți facem, adică, sau mi-mi place să gândesc că toată lumea face asta. Ce faci ceva extra față de restul care îți dă libertate? Că libertatea e un termen foarte scump să ajungi la el. Cum ajungi acolo? Într-adevăr, libertatea e scumpă, dar odată ce ai construit aceste conturi de urgență care să te poți baza, poți să te gândești la următorul pas, te gândești banii care vin unde se pot duce. Și în general îmi place să investesc pe bursă cu banii aceia extra, astfel încât banii să producă bani în continuare. Să nu stea și să-și piardă valoarea în cont. Deci, mergem și angajăm banii noștri ca să facă alți bani. Asta e un termen foarte puternic. Cum facem asta? Asta e secretul aici. Acum intrăm la detaliile astea mai juicy. Care-i treaba? Cum ajunge banul meu să-mi fac alt ban? Ce îmi place mie să fac este să investesc pe bursă. În fiecare lună am o anumită sumă care se duce direct în contul meu de broker și le distribuie acolo conform planului meu de investiții. Cumpărând pe bursă, tu deții acele acțiuni și creșterea lor în valoare se reîntoarce la tine și poți să decizi ca acea creștere să se reinvestească când primești dividende. Deci Anca a zis că merge la bursă
folosește un broker, asta înseamnă că folosește un intermediar. De obicei este o platformă unde te înscrii și poți să pui bani și să alegi niște acțiuni sau niște componente gen ETF și fiecare activ dintre ce a zis până acum poate să producă un ban, care e sub formă de dividende, care le ia fiecare perioadă. Perioada de timp la care primești acești bani depinde în ceea ce investești. Poate fi lunar, la 3 luni, la jumătate de an sau un an. Dar toate informațiile astea sunt disponibile pentru activul pe care îl cumperi. Banii respectiv să știi că vine la tine în contul din platformă și nu vine cash în bancă sau pe poșta română. Dar din ce știu eu, dividendele sunt puține care le primești la fiecare acțiune unde ai investit. Care-i treaba? Cum ajungi să știi care este suma care trebuie să ajungi la ea, să lucrezi pentru ea, astfel încât să primești banii aia fiecare perioadă și să fie libertatea ta financiară? Totul depinde de cât tu ai nevoie să trăiești lunar. Trebuie să te gândești la ce sumă ai avea nevoie lunar să o primești pentru a trăi confortabil. Acea sumă se mulțește cu 12 și obții suma anuală. Și asta se raportează la investiții, la cât de mult poți să scoți din investițiile respective fără să pierzi, ca să ai suma care poți să te întreții anual. Ok. Niște noțiuni aici. O să povestim și despre asta în alt video, dar să știți că este o vorbă de formulă aici, care prin statistica oamenii s-au gândit la ea. Sub teorie, banii respectivi o să genereze suficienți bani, astfel încât să trăiești de pe asta pentru termen lung. Și cum te simți acum? Simți că ești pe drumul către libertate? Simți o putere după ce ai investit? Vezi o diferență? Că este vorba despre un traseu care o să ia o leacă de timp. Într-adevăr, o să ia o leacă de timp, dar o să ia mult mai puțin comparativ cu dacă ai lucra până la pensii, care, cum știm în România, nu este foarte garantată. În fiecare an vedem știrile, cum nu putem susține pensiile persoanelor actuale, astfel încât nu este un plan pe care aș vrea să mă bazez că o să fie pensie la bătrânețe și o să am din ce trăi. Vreau să mă bazez că eu mi-am construit acea pensie și știu sigur că o să am din ce trăi. Bine, Anca. Mersi mult pentru că ai venit aici, pentru curajul tău. Asta este primul conținut dintr-un felul ăsta, un fel de interviuri cu oamenii și o să fie o parte dintr-o serie mult mai lungă pe viitor și sper că împreună chiar o să ajungem să facem bani, că asta e toată ideea, direct și la subiect, facem bani, pentru asta suntem aici, pentru asta vreau să lucrez, asta e parte din călătoria mea și asta e o parte din călătoria Ancăi. Anca, mersi foarte mult că ai venit cu noi aici și ai apărut în video la mine. Sunt sigur că o să mai facem mai mult conținut împreună și ne vedem data viitoare. Mulțumesc și eu și facem bani împreună. Mulțumim, la revedere!